Ucraina se apără deja de 10 ani de intervenția și agresiunea militară ilegală rusească. Rusia și-a încălcat angajamentele de a respecta suveranitatea și integritatea teritorială ucraineană și și-a început intervenția militară de acum un deceniu în Ucraina la 20 februarie 2014, când soldații ruși fără însemne de identificare, cunoscuți și sub numele de omuleții verzi și în condiții internaționale de drept, în calitate de combatanți ilegali, au fost dislocați în Crimea. După desfășurarea acestor soldați ruși, fără uniformă, au urmat luni de proteste în Ucraina împotriva președintelui ucrainean prorus, Victor Yanukovych, pentru refuzul de a semna un acord de asociere cu Uniunea Europeană pe care Rada ucraineană l-a aprobat. Mișcarea ucraineană de protest Euromaidan a culminat cu Revoluția Demnității din Ucraina, în timpul căreia Rada a votat pentru înlăturarea lui Yanukovych, care apoi a fugit în Rusia cu ajutorul Kremlinului. Președintele rus Vladimir Putin a considerat aceste evenimente intolerabile și a lansat un război hibrid împotriva Ucrainei, deoarece mișcarea Euromaidan era încă în desfășurare cu scopul de a restabili controlul rus asupra întregii Ucraine. Intervenția militară a Rusiei în Crimea și Donbass în 2014 a încălcat numeroase angajamente internaționale ale Rusiei de a respecta suveranitatea și integritatea teritorială a Ucrainei, inclusiv recunoașterea de către Rusia a Ucrainei ca stat independent în 1991 și memorandumul de la Budapesta 1994, în care Rusia s-a angajat în mod specific să nu submineze suveranitatea Ucrainei sau integritatea sa teritorială. Marele obiectiv strategic al Rusiei de a recâștiga controlul asupra Ucrainei a rămas neschimbat în deceniul de când a început intervenția sa ilegală în Ucraina. Obiectivul strategic general al Rusiei în Ucraina, așa cum s-a manifestat pentru prima dată în invazia Crimeei și a Donbassului din 2014, a fost și rămâne distrugerea suveranității Ucrainei și restabilirea unui guvern ucrainean pro-rus supus direcției Moscovei. Putin a învățat lecții valoroase din modul în care Occidentul a răspuns la invazia inițială a Ucrainei de către Rusia și a adaptat operațiunile de informare ale Rusiei pentru a-și masca marea sa intenție strategică față de Ucraina în anii care au precedat invazia la scară largă din 2022. Putin a reușit să convingă mai mulți lideri occidentali că Rusia are obiective limitate în Ucraina, că Moscova a căutat doar controlul asupra Crimeei sau că Rusia a căutat doar să ocupe părți din estul Ucrainei, de exemplu. Rusia și-a arătat de asemenea adevăratele intenții în Ucraina, promulgând minciuna că acțiunile Rusiei în Ucraina au avut ca scop prevenirea expansiunii NATO. Mișcarea Euromaidan și Revoluția Demnității nu s-au referit niciodată la NATO. Acestea au fost despre dorința Ucrainei de a se asocia cu Uniunea Europeană. În anii dintre 2014 și 2022, însă, Rusia a reușit să polueze spațiul informațional global cu eroarea că politicile pro-NATO din Ucraina au forțat mâna Kremlinului. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, în timp ce mecanismele pe care Rusia le folosește pentru a-și ascunde intențiile în Ucraina s-au adaptat și au evoluat în ultimul deceniu, marile obiective strategice ale Rusiei de a controla Ucraina și de a le refuza ucrainenilor dreptul de a-și alege propriul viitor au persistat și probabil nu se vor schimba până când Rusia nu va fi învinsă. Kremlinul continuă operațiunile de dezinformare pentru a convinge audiența și liderii occidentali că Rusia are obiective limitate în Ucraina pentru a alimenta apelurile la negocieri în condițiile care ar distruge independența Ucrainei și ar dăuna Occidentului. Ziua 727 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 21 februarie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul ofensivei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 406.080 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele de
pe tot întregul front al Ucrainei, între care, vă amintim, 1160 de militari, 13 tancuri, 70 de vehicule blindate, 53 de sisteme de artilerie și încă un avion. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Forțele armate ucrainene au distrus un alt avion de luptă rusesc, Su-34. Acest lucru a fost anunțat de către comandamentul forțelor aeriene ale Ucrainei, a declarat comandantul acestora, generalul locotenent Mykola Oleșciuc. De data aceasta, pot spune că pilotul Su-35 a avut noroc, a manevrat și nu își mai asumă niciun risc. Dar echipajul Su-34 se alătură coloanei noastre Eternal Fight Brothers. Am rezultate bune de control obiectiv ca să nu se îndoiască nimeni, mai spune acesta. Vom mânca ursul rus în bucăți mici, a subliniat el. După cum a raportat Army Inform pe data de 19 februarie, forțele aeriene ale forțelor armate ale Ucrainei au distrus 2 avioane rusești care au lovit pozițiile trupelor noastre cu bombe aeriene ghidate, mai spune acesta. 6 avioane rusești au fost deja distruse în ultimele 3 zile. Nice! Potrivit CNN, primii 4 piloți ucraineni vor finaliza antrenamentul pe avioanele de luptă F-16 până în vara aceasta. Piloții au început antrenamentele la mijlocul lunii octombrie la Fighter Wing din Tucson, Arizona. Pentagonul a spus că procesul de pregătire va dura câteva luni. Un al doilea grup de 4 piloți a început să se antreneze în ianuarie, iar un al treilea grup de 4 piloți urmează în prezent cursul de limbă engleză necesar pentru a zbura cu avionul de luptă din a 4-a generație din SUA, potrivit capitanului Erin Hennigan, purtător de cuvânt al Gărzii Naționale din Arizona. Acesta spune că toți piloții sunt așteptați să își finalizeze antrenamentul între mai și august, deși programul exact depinde de progresul programului. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.